Salutat ca fiind părintele stilului de tatuaj vechi, Sailor Jerry a trăit o viață definită de arta sa și de convingerile sale personale puternice. Modelele sale emblematice au devenit celebre în întreaga lume și continuă să inspire și să influențeze cultura tatuajelor până în prezent. Născut pe 14 ianuarie 1911 ca Norman Collins, i s-a dat porecla Jerry la vârsta de 10 ani, după ce tatăl său a observat că el și catârul familiei împărtășesc o dispoziție ciudată similară. Jerry va menține acea natură încăpățânată de-a lungul vieții și va deveni o piatră de temelie în succesul său. Să crească în California rurală nu era ceea ce căuta Jerry, așa că, în adolescență, a pornit pe șine în căutarea libertății și a unui nou mod de viață. Jerry a trăit luând mici slujbe de zi în orice oraș prin care trecea și a dormit în tabere temporare. Acesta este momentul în care a început să-și învețe meseria, creând modele cu mâna liberă pe alți membri ai taberei cu un ac și cerneală neagră de bază. Jerry a ajuns în cele din urmă la Chicago, unde l-a cunoscut pe marele artist tatuator Gib Tatz Thomas. Tatz l-a luat pe Jerry sub aripa lui și a început să-l învețe pe Jerry tehnicile și frumusețea mașinii de tatuat. Pentru antrenament, Jerry a stabilit un aranjament cu bărbați locali fără adăpost, oferindu-le vin ieftin în schimbul pânzei goale a pielii lor. Tatz l-a făcut pe Jerry ucenic și l-a primit pe tânărul artist în lumea tatuajului profesional. Mulți dintre clienții pe care Tatz i-a văzut în magazinul său din Chicago erau marinari de la Academia de Antrenament Navală din apropiere. Acești bărbați au împărtășit povești despre călătoriile lor pe mare, ceea ce l-a fascinat atât de mult pe Jerry încât a ales să se înroleze în marină la vârsta de 19 ani. Privind asta ca pe o modalitate de a vedea chiar mai mult din lume decât priveliștea de la un vagon de tren i-ar permite, Jerry s-a dus la marină ca un pește la apă. Așa s-a născut Sailor Jerry. Timpul lui Jerry cu marina a avut o influență majoră asupra vieții sale. A dezvoltat o poveste de dragoste cu navele de toate felurile, a îmbrățișat camaraderia pe care serviciul naval a inspirat-o în rândul colegilor săi marinari și a iubit vechile tradiții maritime. În timpul petrecut în marină, Jerry a traversat Pacificul și a vizitat China și Japonia, unde a ajuns să aprecieze foarte mult modul de viață al insulelor tropicale. Când timpul petrecut în marină s-a încheiat, Jerry a ales să se mute la Honolulu, deoarece locuitul pe insulă și apropierea de o bază navală mare păreau făcute la comandă pentru cele două mari iubiri ale sale, marina și toate lucrurile cu o senzație de insulă din Pacific. Odată stabilit în noua lui casă din Hawaii, Jerry a căutat să înceapă să tatueze din nou. El a descoperit că zona locală Chinatown era un loc perfect pentru a-și instala magazinul, deoarece marinarii care veneau și plecau din portul local erau depuși chiar la intrarea în barurile și cluburile din zonă. Jerry își exersa meșteșugul în zonele din cartierul chinezesc sau călătorea la plantațiile locale de trestie de zahăr sau la barăcile militare, unde își punea mașina de tatuat pe verandele mari din față, atrăgând soldații și mâinile de câmp cu tot mai mult. Zilele liniștite ale tatuajelor de călătorie nu ar dura. În 1941, japonezii au bombardat Pearl Harbor și au provocat al doilea război mondial. Profund tulburat și supărat de atacul vicios asupra marinei sale iubite și a noii insule, Jerry a încercat să-și arate patriotismul feroce înrolându-se în marină pentru a lupta cu japonezii, dar a picat examenul medical din cauza unei inimi slabe. Pentru a nu fi descurajat, Jerry s-a alăturat marinei comerciale și a petrecut al doilea război mondial navigând în apele ostile pentru a livra provizii unei varietăți de baze ale marinei și armatei. În semn de protest încăpățânat, a renunțat la tatuaj timp de aproape un deceniu și, în schimb, a început să lucreze în șantierele navale locale, precum și să treacă cu capitanul ambarcațiunilor prin Pearl Harbor. În secret, Jerry a continuat să-i tatueze pe cei care știau să-l caute și, deseori, trebuia să urce pe furiș pe scara din spate spre apartamentul său, după o zi lungă de muncă, pentru a evita căutătorii de tatuaje care caută să obțină niște cerneală Sailor Jerry. Dar Jerry nu a putut niciodată să stea departe de tatuaje. Erau chemarea lui de sirena. În 1960, a fost ademenit înapoi la tatuaj cu normă întreagă și a deschis un magazin la 1033 Smith Street din Honolulu cu un artist tatuator din California pe nume Bob Palm. Din păcate, parteneriatul nu va dura.
Hawaii era un loc foarte diferit la acea vreme, iar Bob, un homosexual, a fost escortat în afara insulei de către armată pentru acuzații imorale. Jerry a continuat afacerea și a fost stăpânul micului său studio. Nu a acceptat nimic stupid și nu a avut niciun respect pentru clienții cu atitudine, în special pentru cei care se bucurau de marihuana și își strigau convingerile liberale, neamericane. Stilul curat și îndrăzneț Sailor Jerry era plin de linii ascuțite, sloganuri memorabile și simbolism inconfundabil. Spiritul său patriotic a fost evident în desenele sale cu steaguri americane, vulturii pleșuvi și fraze precum "născut liber", "trăiește liber", "mor liber", integrate în întreaga sa lucrare. Jerry a corespondat și cu alți mari artiști ai zilei, deoarece credea că cu cine te-ai aliniat, atât personal, cât și profesional, este de cea mai mare importanță. Și-a ținut secretele tatuajului aproape de piept și a împărtășit doar gânduri și design-uri cu cei pe care i-a respectat. Jerry a schimbat scrisori cu artiști pe care i-a admirat din întreaga lume, inclusiv Brooklyn Joel Eber, Owen Jensen, Paul Rogers, Long Andy Libari și fostul său mentor Tats Thomas. Următoarea generație de artiști tatuatori a fost foarte respectuoasă față de Sailor Jerry și a vrut să învețe tot ce puteau de la el. Mick Malone și Zack Owen au fost interesați în mod special să strângă orice fel de cunoștințe pe care le-au putut de la Jerry și i-au scris în mod regulat. În fruntea listei de mentorat a lui Jerry prin corespondență se afla un tânăr artist din California pe nume Don Ed Hardy. La un moment dat, Ed și Jerry își scriau zilnic unul altuia pentru a-și împărtăși gândurile despre tatuaje, filozofia orientală și viață în general. Jerry i-a vărsat lui Ed secretele lui de tatuaj câștigate cu greu și, în cele din urmă, au plănuit să deschidă împreună un magazin în Hawaii și să-l numească Institutul de Tatuaje din Mid-Pacific. În 1972, Jerry a invitat un grup exclusiv de artiști de tatuaj din întreaga lume să aibă loc într-o întâlnire a minților. Ed Hardy, Mick Malone și Des Conley au zburat toți în Hawaii pentru a lua parte la mini-convenția lui Jerry. Invitatul special al evenimentului a fost maestrul japonez Hori Oguri, care a fost atât de impresionat de Ed, încât l-a invitat pe artist înapoi în Japonia împreună cu el pentru a studia tatuajul. În acest fel, Jerry și-a pierdut tânărul său protejat preferat și visul de a deschide un nou magazin cu Ed Hardy. Jerry s-a întors singur la 1033 Smith Street și a continuat să facă ceea ce a făcut până într-o după-amiază din 1973, când a suferit un atac de cord în timp ce vizita un dealer local de motociclete. Fără să-și dea seama ce s-a întâmplat, dar simțindu-se rău, Jerry și-a condus Harley-ul acasă și s-a culcat. A murit 3 zile mai târziu. Instrucțiunile lui către soția lui fuseseră foarte clare: dacă îi se întâmpla ceva, ea urma să vândă magazinul lui Mick Malone, Zack Owen sau Ed Hardy. Dacă nu-l vor, ea ar trebui să-l ardă până la pământ. Ed era încă în Japonia studiind sub Horioguri, Zack deținea deja un magazin în San Diego și dorea să rămână pe loc, așa că i-a revenit lui Mick. A cumpărat magazinul și l-a redenumit Marea Chinei, ca un omagiu adus lui Sailor Jerry. Mick a tatuat acolo de mai bine de 25 de ani. Decenii mai târziu, amprenta pe care Sailor Jerry a lăsat-o în lumea tatuajelor a rămas puternică și clară. Stilul său atemporal și personalitatea puternică continuă să inspire pasionații de tatuaje până în ziua de azi.